Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să vă arăt pe ferma mea de porumbei, cum să zice în ghilimele, că am doar 4. Și să începem. În primul rând mai am și niște găini, cocoș, găină, puică, da. Aceasta este prima pereche și o să vă explic și ce le trebuie. Opa, porumbel, porumbiță. Le trebuie apă, nu prea au, trebuie să le aduc. Neapărat o să aveți, nu știu ce, mâncare care trebuie să le aduc. Un cuib făcut de voi sau cumpărat. Aici 2 etaje și o să revin cu cealaltă pereche. Am revenit cu cealaltă pereche. Aici sunt cei mari. Porumbița care se duce încolo, porumbelul. Tot la fel, dar numai că aici n-am pe 2 etaje. Și uitați. Aici niciunul, nimic. Trebuie același proces, trebuie să repet. Și cam atât. Fraților, cam atât cu acest vlog. Și o să ne revedem altă dată. Pa, pa!